Haideți să ne apropiem de Cuvântul lui Dumnezeu pentru câteva momente. Mai țineți minte slujbele de Revelion, care durau 5-6 ore? Și viitor? Bine că sunteți sinceri. Va fi până la 9. 2 Corinteni, capitolul 3, versetele 5 și 6. Se vorbe aici despre o mântuire desăvârșită, care este creată de Dumnezeu și acceptată de om prin credință. Zice apostolul Pavel așa, și am pus titlul mesajului, vi-l spun de la început, între viață și moarte. Când auzi expresia asta, te gândești la cineva care e ținut în viață de aparate și respiră un aparat în locul plămânului lui. În realitate, tu și cu mine suntem între viață și moarte în fiecare secundă a existenței noastre. La fiecare decizie pe care trebuie să o iau cu privire la spiritualitatea mea, fii foarte atent, cu privire la copii, la soție, la serviciu, eu aleg într-o modalitate care va aduce fie viață, fie moarte. Când vorbim de moarte în seara asta și în contextul mesajului pe care îl voi avea, nu mă refer doar la încetarea existenței terestre, la deces. Mă refer și la moartea relațiilor, mă refer și la tocirea sentimentelor și a emoțiilor, mă refer și la moartea spirituală și mă refer și la înstrăinarea de Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu spune, și o să vă rog să fiți foarte atenți, pentru că o să vedeți că oferta lui Dumnezeu până la urmă este viață și păcăleala diavolului aduce întotdeauna moarte. Nu că noi, zice prin noi înșine, suntem în stare să gândim ceva ca venind de la noi. Și acum mare, mare atenție. Destoinicia noastră, frați și surori, de la lucruri noi, vine de la Dumnezeu. Haideți să vă implic așa cumva pe toți, să facem să fie interactiv și să spunem bucata asta, destoinicia noastră vine de la Dumnezeu, toți deodată, și să piară orice gând de mândrie. Când destoinicia e de la Dumnezeu, numai cum să fii mândru, da? Bun. 2, 3 și... Destoinicia noastră vine de la Dumnezeu. Aleluia! Și mai departe, cuvântul lui Dumnezeu spune, care ne-a și făcut în stare să fim slujitori ai unui nou legământ, a unui legământ nou, nu al slovei, adică nu al literei, ci al Duhului, căci slova omoară, dar Duhul dă viață. Poate ai căuta criminalul până în seara asta, care îți distruge viața și ai zis, e vecinul. E ăla care m-a dat în judecat. E soțul pe care nu-l mai suport. Sunt copiii care nu mă mai ascultă. Adevăratul criminal care îți distruge ție viața și îți mănâncă viața abundentă pe care Iisus ți-a zis în Ioan 10:10 că vrea să o ai, este în fața ta. Cine o omoară? Slova. Haideți să-i dăm un pic de atenție. Este un criminal în serie care distruge viață după viață și mai ales face ravagii în Biserica lui Hristos din păcat. Slova omoară și Duhul aduce viață. Cum este posibil ca slova care este scrisă de cine? Cine a dat slova, frați, surori? Legea. Cine a dat-o? Să aducă moarte? Haideți să analizăm puțin cum stau lucrurile. Cuvântul lui Dumnezeu spune, și haideți să ne mai uităm la versetul ăsta, lăsăm afișat, spune că Dumnezeu ne-a făcut în stare, adică capabili, să fim slujitori ai unui legământ nou, nu al slovei, ci al Duhului, că slova aduce moarte și Duhul aduce viață. Fii foarte atent. Toate problemele tale din seara asta încetează, dacă tu înțelegi cuvântul pe care ți-l spun din partea Duhului Sfânt. Dacă tu ești slujitorul noului legământ, vei găsi viață. Dacă tu slujești vechiul legământ al slovei, vei găsi moarte. Diferența între viață și moarte este făcută de legământul pe care tu îl slujești. Pare nou, dar e vechi de vreo 2000 de ani. Moarte nu numai ție, ci și tuturor celor asupra cărora ai influență.
Viață nu doar ție, ci și tuturor acelor asupra cărora ai influență. Haideți să ne mai uităm la un pasaj din Romani, capitolul 7, de la versetul 10 până la 13. În continuare, tot cu viața și cu moartea. Noi am tot crezut că m-a supărat un frate și de aia nu mai merg eu la biserică. Mi-a dus moarte spirituală. Fals. Haideți să trecem de nivelul ăsta rudimentar al înțelegerii. Diferența între viață și moarte este în versetele astea și în versetele pe care le-am citit. Cuvântul lui Dumnezeu spune prin gura Marelui Apostol Pavel: și porunca, ea care trebuia să-mi dea viața, mi-a pricinuit cine? Porunca. Deci odată slova omoară, a doua oară porunca care trebuia în mod normal să-mi aducă viață s-a transformat în instrumentul care mi-a adus moarte, zice Apostolul Pavel. Pentru că păcatul a luat prilejul prin ea, adică prin poruncă, m-a amăgit și prin însăși porunca aceasta, care, rețineți, trebuia să aducă ce? Viață. Prin porunca aceasta, zice, m-a lovit cu moartea. Așa că legea negreșit este sfântă și porunca este sfântă, dreaptă și bună. Atunci se întreabă Apostolul Pavel retoric: un lucru bun mi-a adus moartea, care e un lucru rău? Zice, nici de cum. Dar păcatul, tocmai ca să iasă la iveală ca păcat, mi-a dat moartea printr-un lucru bun. Pentru ca păcatul să se arate afară din cale de păcătos prin faptul că se slujea de aceeași poruncă. Frați și surori, lăsăm afișat versetul 13. Așa. Șoc. Apostolul Pavel ne zice negru pe alb că un lucru bun mi-a omorât existența, mi-a dus moartea. Zice Marele Apostol Pavel că tu poți să ai o intenție bună și haideți să venim un pic așa la un plan foarte practic. Zine, frate Johnny, că aici era vorba de slovă, de legea mozaică, da, vechiul legământ. Zine tu azi, nou în 2024, un lucru bun care să-mi aducă moartea. Nu săriți încă de pe scaune și ascultați-mă până la capăt. Rugăciune îți poate aduce moarte. Citirea Scripturii, despre care zic aici la fiecare slujbă să o citești, că îl găsești pe Iisus în acele pagini, îți poate aduce moarte. Postul îți poate aduce moarte. Nu puneți mâna încă pe cărămiză. Toate aceste discipline spirituale, practicate fără să fii îndrăgostit de Iisus, te omoară. Și te plictisești și de predici, te plictisești și de post, nu-ți mai trebuie nici rugăciune. Fariseii posteau, da sau nu? Posteau. Fățarnicii se rugau, da sau nu? Zice Biblia că le place să roage stând în picioare, pe la piețe, și să facă rugăciuni. Deci fățarnicilor le place rugăciune. Eu vă întreb, fariseii țineau post? De 2 ori pe săptămână. Iisus le zice, dacă toți țineți post, spălați-vă să miroase frumos de la voi. Ungeți-vă capul și nu vă mai sluțiți fețele alea, că vă faceți și mai urâți decât sunteți pe interior, ca să vă arătați că postiți lui Dumnezeu și nu oamenilor. Deci atenție! În sine, lucruri bune, rugăciunea e bună sau rea? Tare! Bună! Dar e un lucru bun care îți poate aduce moarte. Cum, frate? Când o faci cu o perspectivă legalistă. Ce înseamnă perspectivă legalistă? Concret, să uiți că la rugăciune tu stai de vorbă cu tatăl tău și o discuție între tine și el și să o transformi într-un ritual. Voi nu știți despre mine multe lucruri și nici n-am să vi le spun. Dar o bună parte din viață m-am rugat de la 5 dimineața, cu ceas care m-a anunțat lucrul ăsta, până pe la 6, 7, câteodată 2 ori. Când prindeam 2 ori, mi se părea că zbor. Și era bine. Dar am ajuns, după un timp, să cred că din pricina acestei discipline spirituale, eu sunt acceptat de Dumnezeu. Ori asta este o inversare a ceea ce Dumnezeu a lăsat. Tu nu ești ascultat că ții post. Tu nu ești ascultat că ai rugăciuni. Tu ești ascultat pentru că în contul tău Dumnezeu pune meritele lui Iisus. Performanțele lui Iisus.
Tu poți să postești 40 de zile și 40 de nopți. Fără Iisus ai ținut o cură zdravănă de slăbire. N-ai niciun beneficiu spiritual. Postul este întâlnit în toate culturile. Studiați lucrul ăsta. Un lucru bun care mi-aduce moartea, zice Apostolul Pavel. Versetul 12 spune așa că, da, fiți atenți că în seara asta nu-i Psalmul 23 care merge așa, îl știi pe de rost, e un pic mai teologic. Versetul 12 spune așa că legea, negreșit, deci fără nicio îndoială, este cum? Sfântă. Și porunca care este conținută în lege, cum este? Sfântă, dreaptă și bună. V-am mai zis și vă mai zic. Deși legea este sfântă, dreaptă și bună, porunca este la fel. Nu a putut să facă pe nimeni, dar absolut un singur exemplar, să-l facă sfânt, drept și bun. Legea Vechiului Testament este oglinda în care evreul venea și se uita și zicea, eu sunt păcătos. Îți arăta foarte fidel imperfecțiunile tale. Vă spuneam eu altă dată, e ca o oglindă în care te uiți și vezi un coș, o imperfecțiune. Oricât de mult ai încercat cu acea oglindă să iriți mai mult. Legea este dată de Dumnezeu, este emanație divină și este sfântă, dreaptă și bună. Atunci, frate John, cum ne-a dus la moarte? Îți explică Apostolul Pavel. Diavolul a luat porunca dată de Dumnezeu, legea dată, fii atent cum funcționează, ca să înțelegi mecanismul. A luat o lege sfântă, dreaptă și bună și a folosit-o împotriva unui om imperfect care n-a putut să o respecte niciodată. Asta da ecuații greu de dezlegat. Dumnezeu, încă o dată, în Dumnezeu dă o lege care e sfântă, dreaptă și bună, n-are nicio imperfecțiune. Unor oameni imperfecți ca mine și ca tine, un pumn de țărână care poate să cadă. Noi n-am reușit să o ținem și Apostolul Pavel zice, da, e bună legea, e sfântă, e dreaptă, e bună, dar m-a omorât. Porunca care trebuia să-mi dea viața, în cele din urmă, zice el, mi-a pricinuit moartea. Cum a luat Hristos instrumentul de tortură al diavolului? Dar voi ați înțeles care e instrumentul de tortură al diavolului? Legea. E rea? Nu, e bună. Dar diavolul a zis așa, scrie să nu minți și tu ai zis minciuni. Na, jos. Scrie să nu te uiți și te-ai uitat. Jos. Diavolul a preluat o lege dată de Dumnezeu și a început să te arate cu degetul și să-ți spună, n-ai făcut sau ai făcut. Acum Hristos face un plan foarte inteligent și ne scapă de blestemul legii, împlinind-o în locul nostru, slăvit să fie Dumnezeu. Coloseni, capitolul 2, dezleagă foarte bine problema aceasta. Haideți să-l afișăm, versetele 13 și 14. Din a doua parte a versetului ne zice așa, Dumnezeu v-a adus la viață împreună cu El, după ce ne-a iertat. Dar de ce nu mă cred oamenii când le zic că toate păcatele sunt iertate? Dacă scrie că-s toate. Asta zice cuvântul. Versetul 14 spune așa. Aici este dezlegarea problemei. Spune că tot Dumnezeu a șters zapisul cu poruncile Lui, care stătea împotriva noastră și ne era potrivnic și l-a nimicit pironindu-l pe cruce. Lăsăm afișa versetul. În Biblia versiunea actualizată, zapisul cu poruncile Lui este documentul care conținea acuzațiile împotriva noastră, acuzațiile legii mozaice. În limba greacă, ăsta nu e altul decât chirografo. Și n-ai de unde să știi decât de la bancă, dacă ai semnat creditor chirografar, ați auzit vreodată? Înseamnă un document scris cu mâna. Documentul scris cu mâna, adică cu degetul lui Dumnezeu pe două table de piatră, rețineți, da? Dumnezeu le-a scris pe munte, când Moise s-a dus în prezența lui, erau poruncile. Vine Apostolul Pavel și îți spune așa, a șters chirograful documentul cu toate poruncile lui și să zic de ce. La o lege dată de Dumnezeu nu putea umbla decât Dumnezeu. Nicio altă creatură din univers nu putea să facă asta. Dumnezeu a zis, bun, am dat o lege, ăștia nu pot să fie desăvârșiți ținând legea, eu mă răstignesc, îl pironesc pe cruce pentru că emitentul legii este și cel care poate umbla la ea. Și spui, frate, cum? Păi să nu ucizi, să nu prea curvești, alea nu mai sunt valabile? Ba da,
dar azi le faci că ești îndrăgostit de Iisus, nu că scrise pe 2 pietre. Slăvit să fie Dumnezeu. Ăsta este transferul pe care îl face Dumnezeu. Este uluitor. În vechiul legământ toată slova era în exteriorul tău, pe ușoriușii, pe fruntarele dintre ochi, pe cele 2 table de piatră, ciucurii de la haină. Toate îți aminteau de o lege la care tu trebuia să te adaptezi. Nu reușeai? Eșec. În noul legământ, Hristos face un lucru pe cruce uluitor. Pe crucea aia, în cuiele bătute de romani, n-a stat doar corpul fizic al lui Hristos, ne zice cuvântul din fața noastră, că a stat un zapis cu poruncile lui. Adică toată legea care ne era potrivnică. De ce ne era potrivnică? Nu că e rea ea prin ea însă și intrinsec, e bună. Că n-am putut să o ținem, frați și surori. Hristos zice, odată cu mine, răstignesc toată legea. Și Hristos zice, eu am venit să o împlinesc, nu să o desfințez. Adică Hristos o împlinește în locul meu și al tău. Ești împlinitor al legii fără să mai fii sub blestemul legii. Roman 5:13 zice un adevăr zdruncinător. Înainte de lege, păcatul ca realitate obiectivă exista. Dar nu era nicio problemă. Pentru că și romanii au zis de vreo 2000 de ani, nulum crimen sine lege. Nu există o crimă, o încălcare de lege fără o lege. N-ai cum să-l acuzi pe un om că a încălcat ceva ce nu există. Zice, înainte de lege, păcatul exista, dar nu ne afecta. Dar păcatul nu este ținut în seamă câtă vreme nu este o lege. Frate, pot păcătui mult și bine? Nu. Relaxează-te, revino-ți. Tu astăzi, în 2024, ai 2 variante. Să fii slujitor al noului legământ, adică să fii în har și să nu fii sub lege și păcatul tău nu este ținut în seamă. Slavă lui Iisus! David o simte de prin Psalmul 32. Ferice de omul căruia nu-i ține seamă Domnul fără de legile, în duhul căruia nu este viclenie. Aleluia! O simte, anunță harul, e psalm profetic. Zice, păcatul nu-i contabilizat, câtă vreme nu este lege. Deci legaliștii, care sunt sub lege, au toate păcatele contabilizate. Hristos în har iartă și nu-și mai aduce aminte de el. Slavă lui Iisus! A pironit pe cruce zapisul acela care nouă ne era potrivnic. Asta este soluția lui Dumnezeu. Acum eu vreau să-ți spun un lucru. Tu poți azi, în 2024, acuși 2025, să fii slujitor al noului legământ și să ai viață, al vechiului legământ și să găsești moarte și de cele mai multe ori al unui amestec între vechiul și noul legământ care duce tot moarte. Pentru că puțin a luat, dospește toată plămădea. De cele mai multe ori se întâlnește varianta asta hibridă, în care, frate, suntem mântuiți prin credință, dar de dincoace vii cu mentalitate vechi testamentară. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că decizia, fii atent, decizia de a alege, decizia de a sluji în noul legământ sau în vechiul legământ sau în amestecătura dintre ele două, credeți că e a lui Dumnezeu? L-am tot pus să aleagă, l-am tot trimis la paturile bolnavilor, am tot zis El să facă, El să dreagă, El zice, voi să faceți în numele meu și zice asta. Zice, nu, Doamne, Tu să faci, mergi Tu, vindecă-i Tu. Haideți să ne uităm în Deuteronom 30:19, să vedem a cui este decizia între viață și moarte. Iau azi cerul și pământul martori împotriva voastră că v-am prezentat ambele oferte, și viața și moartea, și binecuvântarea și blestemul. Ce-ți zice Dumnezeu ție, suflet drag? Alege viața ca să trăiești tu și sămânța ta. Ne oprim un pic. Dar dacă eu aleg moartea, m-a chemat Domnul acasă. Ți-a zis să alegi viața. Tu ai ales moartea. Din pricina aceasta ești mort înainte de vreme. Da, frate, mortul e vinovat întotdeauna. Nu. Îți zice Dumnezeu să alegi viața ca să trăiești. Zicem, știe Domnul El mai bine. Nu, tu trebuie să știi. El ți-a zis, asta e viața, asta e moartea. Ăsta e noul legământ, ăsta e vechiul legământ. Ești slujitor al noului legământ, vei găsi viața, al vechiului legământ vei găsi moarte.
te sfătuiesc, te implor, zice Duhul Sfânt, să alegi viața. Ca să trăiești tu și sămânța ta. Decizia este a ta. Cum decidem noi? Așa facem o rugăciune mai serioasă și spunem, de azi înainte sunt slujitorul noului legământ? Decizia aceasta se vede în practică prin modul în care tu îl abordezi pe Dumnezeu, prin modul în care cânți, prin modul în care te rogi, prin modul în care nu-mi trebuie maxim 1 minut, nu că sunt eu mare specialist, să stau de vorbă cu cineva, îmi dau seama imediat dacă e nou sau un vechiul legământ. Sub 1 minut. Deja dacă îmi zice, frate, Domnul m-a îngăduit, e clar pentru mine. Cum îl abordezi tu pe Dumnezeu? Poți să o faci prin nou legământ care îți va aduce viață sau poți să o faci prin vechiul legământ sau porunci care îți aduc moarte. Mentalitatea bazată pe vechiul legământ, fiți atenți aici, te face să urmărești lucruri bune. Spui, frate, eu vreau să mă pocăiesc, vreau să mă sfințesc, vreau să scap de acuzațiile astea care îmi presează conștiința, să fiu liber. Tu ai o idee bună în cap, dar soluția este greșită întotdeauna. O faci bazat pe respectarea obsesivă a unor reguli, pentru că în final Dumnezeu să te mângâie pe creștere și să-ți spună, ca tine n-am niciun. Cum respecti tu regulile, nu mai respectă nimeni. Asta îți face vechiul legământ. Să-ți spună, respecta aia, fă asta și nu fă cealaltă. În vechiul legământ, atenție, ascultarea era cerută de la om. El avea lista de să faci și de să nu faci. În noul legământ, ce? Suntem neascultători? Nu. Dar ascultarea supremă este cerută de la Hristos. Hristos a ascultat și în locul meu, l-a costat enorm. Harul despre care noi vorbim azi l-a costat pe Hristos însăși viața Lui. Și pe baza încrederii mele în Cel ce socotește pe păcătos nepăcătos, adică neprihănit, credința asta îmi este mie socotită ca neprihănire. Asta e noul legământ. Ascultarea este a lui Hristos și pe baza ascultării lui eu sunt mântuit. În vechiul legământ pierdeai neprihănirea azi. Dacă până azi erai băiat cu minte și azi o dădeai rău de tot în bară, zicea Dumnezeu, în ziua aceea să uită toată neprihănirea. Eu pe la 18 ani credeam cuvântul ăsta că e valabil și azi. Ziceam, Doamne, eu am stat atâta în rugăciune pentru ca să mă enervez pe ăsta și să mi se șteargă toată neprihănirea. Este o neprihănire vechi testamentară, imperfectă, și neprihănirea din nou legământ nu are legătură cu ce faci sau nu faci, ci cu în cine te încrezi și care îți schimbă viața să faci ce trebuie. Dumnezeu să te binecuvinteze. Când slujești în nou legământ, te vei trezi înconjurat de un mediu dătător de viață, iar în vechiul legământ te vei trezi înconjurat și încorsetat de un mediu al comportamentului învățat. Știți cum este? Cele mai multe predici sunt norme de comportare. Ce să faci, ce să nu faci. Asta este un comportament învățat. Sunt oameni care îndreaptă spatele când merg pe stradă și văd un slujitor al lui Dumnezeu. Eu am văzut situații în care au ascuns țigara. Altul încerca să pară treaz, dar abia împletucea limba. Mă binecuvânta. Oameni buni. Nepredicarea cuvântului lui Dumnezeu care schimbă vieți naște monștri din aceștia care îți dresați spiritual. Și îi zic, pacea Domnului, frate. Limbaj, tot. Noul legământ vrea să-ți transforme viața din interior spre exterior. Mai departe, aș vrea să vă spun că devii un slujitor al noului legământ atunci când te îndrăgostești de Iisus. Vă amintiți de Ioan 14:15? Dacă mă iubiți, veți respecta în mod natural poruncile mele. Frate, ai adăugat la cuvânt, asta e ideea. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Dacă îl citești de la dreapta la stânga, zice așa, dacă păzești poruncile, îți demonstrezi iubirea față de Dumnezeu. Asta este cea mai mare eroare a creștinismului. Să începi cu păzirea poruncilor neîndrăgostit de Iisus. Exemplul ăla cu fidelitatea vi l-am dat, dar avem oameni noi la biserică și îl dau și pentru ei. Am întrebat odată din mediul meu câțiva bărbați dacă au fost fideli soțiilor lor, dacă le-au înșelat vreodată. Vizibil deranjați de întrebare. Niciodată. Noi suntem pocăiți. Zic, bun, de ce nu le-ați înșelat? Doar ocazia ați avut. Și l-am avut. Pentru că le iubim. Răspuns în unanimitate. Noi ne iubim nevastă. De asta nu înșelăm. Suntem fideli.
Dar în Biblie, le zic, scrie să fii fidel partenerului de viață, să nu-l înșeli, scrie, zice. Și acum întrebarea, capcană. Dacă n-ar mai scrie în Biblie lucrul ăsta, ai mai fi fidel? Toți da. De ce? Pentru că iubim partenerul de viață. Deci tu n-ai nevoie de o slovă scrisă ca în mod natural să faci acel lucru. Cuvântul lui Dumnezeu, în ansamblu, transmite învățătura aceasta. Suntem într-o relație de iubire cu Iisus Hristos. Eu dacă vin și îți spun amenințător, care o citit din Biblie săptămâna asta, care știe textul de bază, care o stat în post, toate lucrurile astea sforțate nu pleacă dintr-o relație de iubire dintre om și Dumnezeu. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. Îndrăgostiți de mine, nu puteți trăi altfel decât păzind poruncile mele. Sunt oameni care spun, frate, încerc să mă supun Bibliei și cu cât o fac mai mult, cu atât mai puțin îmi place de Dumnezeu. Pentru că au intrat oameni pe ușa bisericii, le-am trântit un caiet de sarcini în brațe și le-am zis așa, la noi, pălăria jos, bijuteriile, ăla la altul. Și ne-am făcut specialiști într-o evanghelie textilă, într-o evanghelie, nu știu care, dar nu Evanghelia lui Hristos. Așa ne-am bucurat că l-am văzut pe unul că vine mai cuvincios. Ăsta e pocăit, născut din nou. El nu a înțeles cuvântul încă. Ne-a obsedat ideea de a-i pune pe oameni în exteriorul lor în rânduială și nu prea ne-a interesat ce se întâmplă în interiorul lor. Transformarea începe dinăuntru spre afară. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Cum pot fi un slujitor al noului legământ ca să am viață? Slujește-L pe Dumnezeu prin relație, nu prin reguli. Mare atenție aici. Eu știu că gândul vă este și la masa care o să înceapă în jumătate de oră. Dar mare atenție. Trebuie să-L slujim pe Dumnezeu prin relații, nu prin reguli. Sunt reguli în Biblie? Multe sau puțin? Slujește, iubește, iartă, fii generos, nu fluiera în biserică. Să fii plină Biblie. Antinomianismul zice așa, ăsta este un curent teologic eronat, care zice Dumnezeu nu se așteaptă ca omul să respecte vreo normă morală, comportamentală. Adică nu există, frate, nicio lege morală pe care Dumnezeu se așteaptă ca să o împlinești. E fals. Dumnezeu vrea să fii asemenea Lui. Numai că Dumnezeu vrea ca tu să nu fii artificial, ci vrea că ăla să-ți fie modul natural de a trăi. Dumnezeu ia legea din exterior, o împlinește Hristos în locul meu, răstignește zapisul pe lemnul crucii și spune în cuvântul lui Dumnezeu în Cartea Evrei, capitolul 8, o să găsiți asta, în noul legământ al cărui slujitor ești, îți voi pune în minte și în inimă legile și poruncile mele. Efectul este, haideți să-l căutăm eu, nu l-am notat, dar Evrei 8, 10, hai să vedem, de la versetul 10. Efectul este uluitor, iată legământul pe care îl voi face, voi pune legile în minte, le scriu și în inimă, care e centrul personalității noastre, eu voi fi Dumnezeul lor, ei vor fi poporul meu, mai departe, nu va mai învăța, atenție, efectul faptului că Dumnezeu scrie legea Lui în mintea și în inima ta este că tu nu mai ai nevoie de unul care să-ți spună o trecut o săptămână. De ce nu citești din Biblie? Când te pocăiești, nu va mai învăța fiecare pe vecin, pe frate, pe ăla de lângă scaunul lui de la biserică și să-i spună așa, fii atent, e un lucru foarte bun între ghilimele alea, cunoaște pe Domnul. E rău? Nu. Nu e rău. Dar Dumnezeu zice în nou legământ nici nu mai este nevoie pentru că eu transform inima și mintea. În mod natural, toți mă vor cunoaște, de la cel mai mic până la cel mai mare dintre ei. Slăvit să fie Dumnezeu. Asta înseamnă să fii în nou legământ. Nu să respecti aceste reguli din Biblie, că așa a spus Dumnezeu, ci pentru că te supui din plăcere cuvântului lui Dumnezeu. În biserică, eu v-am mai zis, trebuie, devine, vreau. Vreau și am o plăcere deosebită ca să respect voia lui Dumnezeu. Motivul pentru care fac ceva este datorat relației mele cu Dumnezeu, nu regulilor din Scriptură. Haideți să vă mai dau un exemplu în timp ce o să vină și echipa de la worship aici să se așeze.
Cine a fost vreodată în viața lui ispitit aici? Deci diavolul are treabă cu voi, cu noi toți. Bun, deci ne-a ispitit diavolul. Cine e ispititorul? Haideți să vedem dacă avem așa un minim de cunoștințe. Răspuns greșit este Dumnezeu. Răspuns corect este diavolul. Dumnezeu nu ispitește pe nimeni și nu poate fi ispitit ca să facă rău. Bun. În momentul în care ești ispitit, se descoperă mult mai multe lucruri, dar fii atent aici la ce zic. În momentul în care ești ispitit, se descoperă mult mai mult despre calitatea relației tale cu Dumnezeu decât despre puterea ta de autocontrol. Haideți să ne ridicăm în picioare. Ispita, care vine de la diavol întotdeauna, este o evaluare a relației tale cu Dumnezeu și nu a puterii tale de a practica înfrânare, nu a autocontrolului tău. Vechiul legământ vine și îți zice așa, închide ochii ca să mă auzi mai bine. Vine vechiul legământ și îți zice așa, ai căzut. Ești o epavă spirituală. Ești un eșec. Sforțează-te mai tare. Te pune să faci un lucru bun pe baza puterilor tale și asta te ține departe de harul lui Hristos. Vechiul legământ îți zice, înfrânează-te mai tare, mai ține 3 zile de post, mai adaugă post peste post, până reușești. Noul legământ îți zice, relaxează-te în lucrarea terminată a lui Hristos. El, după ce a adus o singură dată propriului trup, ca jertfă pentru păcat, spre deosebire de preoții vechiului legământ care în fiecare zi aduceau aceleași jertfe și nu puteau să sfințească pe nimeni, zice cuvântul lui Dumnezeu, nu puteau să ierte păcate jertfele acelea. El s-a adus o singură dată pe sine, după care s-a așezat la dreapta lui Dumnezeu. N-ai vrea să intri în odihnă din seara aceasta? N-ai vrea să termini cu creștinismul chinuitor, bazat pe respectarea regulilor și să spui, mă îndrăgostesc de Iisus. Mă uit la frumusețea Lui, mă uit la cea mai puternică declarație de iubire din univers. Hristos a stat pe cruce 6 ore în chinuri cumplite. S-a uitat la mine, care l-am abandonat, l-am trădat și l-am părăsit. În momentul acela, Scriptura ne spune că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, nu exista biserică, lumea, nu era nimeni pocăit. Când Dumnezeu a iubit lumea, nu era nimeni pocăit. Deci ne-a iubit fără să-i placă de noi. Și s-a dat ca să-i fim plăcuți Lui. Dumnezeu ne iubește. În cea mai grea zi a existenței tale, când ai cădea cea mai adâncă în păcat, Dumnezeu te iubește. O minte vicleană va decoda acest mesaj și va zice, da, mă iubește, merg în continuare în păcat. Nu ăsta e mesajul lui Dumnezeu. Ci să-i permiți să te transforme. Schimbă-ți stăpânul, spune de azi înainte, stăpânul meu este Hristos. Aleargă în brațele lui iubitoare. Când te simți ispitit, revizuiește relația ta cu Dumnezeu decât să fii mai disciplinat. Ești un slujitor al noului legământ? Știi că adevăratul criminal, așa am început cuvântul, este slova care omoară. Duhul dă viață. Când spui, frate, e prea ușor, e o evanghelie ușoară, parcă gâdilă urechile, te păcălește diavolul să te întoarcă la vechiul legământ. Hristos nu doar a murit în locul tău, zicea Marius, a și trăit o viață de perfecțiune în locul tău. Te declară neprihănit fără să fii în realitate, dar tu nu rămâi cum ești. Te transformă progresiv în fiecare zi. Te vede în fiecare secundă prin meritele lui Iisus. Ai auzit în Scriptură că Dumnezeu are credincioșie, El este credincios. Și poate ai rămas uimit și ai zis, cum Dumnezeu? Nu oamenii, nu, Dumnezeu. Este credincios. Credincioșia Lui se traduce așa. În fiecare secundă a existenței tale mă uit la tine prin jertfa perfectă a Fiului meu, Iisus Hristos. Frate, și când păcătuiesc, mai ales atunci. Și am voie să păcătuiesc cât vreau, n-ai înțeles nimic. Și pe Pavel l-au înțeles greșit și au zis să păcătuim mereu ca să mulțească harul? Nici de cum noi care am murit față de păcat. Cum să mai trăim în păcat? Cum să mai aparținem vechiului stăpân? Cum să ne întoarcem la sclavie?
când noi azi suntem în relație cu mirele Iisus Hristos. Stai înaintea lui Dumnezeu. În ultimele minute ale slujbei, din seara aceasta, de la acum până dintre ani. Și spune în sinceritate: Tată, descoperă-mi tot ce trebuie să fac pentru a fi un slujitor al noului legământ. Tu dacă trăiești în depresie, dacă trăiești în frică, dacă trăiești în mânie, în tensiune, nu trăiești viața pe care a intenționat-o Dumnezeu pentru tine. Pentru tine Hristos aduce viață din abundență. Pentru tine Hristos spune că dacă primești în abundență, din belșug, harul și darul dreptății sau neprihănirii, vei domni în viață prin Hristos. Dar tu nu domnești. Ești chinuit. Și te mai și păcălește diavolul, aici te rog să fii foarte atent, că tu ești chinuit, că ție-ți merge rău spiritual, că tu ai căderi spirituale, din cauza că nu prea ești pocăit. Și te pune să fii mai legalist, mai adâncit în groapa legalismului, mai legat de lanțurile legalismului. Hristos te vrea liber și îndrăgostit de El. Și după ce îl iubești pe Dumnezeu cu toată inima ta, crede-mă, fă ce vrei. Pentru că tot ce vrei tu va coincide cu tot ce vrea Tatăl tău. Ești liber. Nu te-a chemat Dumnezeu să te simți încorsetat. Îți zice: jugul meu îți aduce odihnă. Da, jugul lui Hristos nu obosește. Sarcina lui este bună, este ușoară. Grea pocăința. Te-a obosit? Schimbă-te din vechiul legământ și slujește în nou legământ. Haideți să lăudăm pe Dumnezeu.